Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Memeș, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi face previziunile pentru o zi de vibrație 28. Să vedem cum ne inspiră energia și cum putem depăși provocările în caz că ne confruntăm cu așa ceva. Vă rog tare mult de aici să luați lucrurile cu care rezonați. Ce vi se aplică vouă? Ce nu, să lăsați deoparte. Și înainte de a începe, vreau să vă mulțumesc de fiecare dată tuturor celor care sunteți parte din comunitate. Pentru mesaje, pentru suport, pentru aprecieri, pentru că sunteți abonați. Dacă ești aici pentru prima dată, îți urez bine ai venit. Dacă rezonezi cu mesajele, te invit să te și abonezi, să apreciezi acest clip. De ce vă spun aceste lucruri? Pentru că de când trăim în era inteligenței artificiale, algoritmul YouTube-ului, pentru că există un cod matematic aici care propune către vizualizare clipurile, nu prea mai face diferența între content creat de tehnologie artificială, de inteligență artificială și oameni ca mine. Și atunci este foarte important să interacționăm și să facem acest schimb de energie pentru ca mesajul să ajungă la toți cei care au nevoie de el. Știu, trăim vremuri delicate și trăznite. Să vedem despre ce este vorba. Merg pe o singură variantă astăzi, pentru că lucrez în culise și la Zodii, care mi ocupă foarte mult timp. Luna iulie este una de pomină, intensă din toate punctele de vedere. Vom trece dintr-un arhetip într-altul, din rac în leu, din leu în fecioară și tot așa, și ne zguduie puțin. Plus că vreau să vorbesc astăzi despre numărul 28, întrucât se întâmplă fix cu o zi înainte de retrogradarea lui Saturn în Pești. Numărul 28 este numărul abundenței. Avem judecata și puterea. Capacitatea să fim altruiști, capacitatea să vedem dincolo de programele sociale, puterea interioară din noi, să ne ridicăm la un nivel de conștiință mai înalt. Avem această capacitate să fim generoși și pentru că suntem generoși, dar din dar se face rai. Știți vorba aceea. Pe cer avem aspecte foarte multe, nu vă plictisesc cu ele. Ce mi-a atras foarte îndeaproape atenția este opoziția dintre Mercur și Pluton, care ne vorbește clar despre schimbarea mentalității, dacă vrem un viitor împreună. Singuri nu vom putea trece peste nimic, doar împreună. Unde-s mulți, puterea crește. Mi-a mai atras atenția un aspect tensionat dintre Soare și Lună. Luna este tot în Pești, dar și dintre Soare și Neptun. Foarte mult idealism poate fi aici sau pot fi cadre, situații, contexte sociale unde să fie nevoie să dăm dovadă de altruism și să ne fie testată capacitatea noastră nobilă și generoasă de a fi oameni. Unii vor alege să fie empatici și altruiști, iar alții vor alege să fie egoiști. Numărul 28 în cartea lui Richard Rudd, Cheile genelor, vorbește despre nemurire și totalitate. Iar la umbră, adică vibrație mai joasă, vorbește despre lipsă de scop, lipsă de direcție, despre lipsă chef de viață, să spunem. În timp ce ieri, pe 27, știți că v-am spus că este important să fim empatici, altruiști, atenți la aproape, pentru că iubirea față de sine și față de aproape ne salvează, construiește o lume mai bună, în pofida realității care ne este vârâtă în ochi în acest moment. Pe 27 am avut fix mărinimia, altruismul, iar la umbră sau la vibrație joasă, egoismul. Toate zilele și toate aceste date matematice până la urmă sunt interconectate. Tocmai de aceea aleg astăzi să fac citirea generală și din lipsă de timp, dar și pentru că era important așa mesajul, pentru că această lipsă de scop înainte de retrogradarea lui Saturn ne poate trage foarte tare în jos. Putem porni programe biologice de autosabotaj, pot interveni provocări la nivel de boli cronice, ne putem trezi cu boli autoimune, tocmai pentru că nu există iubire de sine, tocmai pentru că atunci când nu-ți iubești aproapele, nu te iubești nici pe tine, când nu te iubești pe tine, nu-ți iubești nici aproapele. Vin și vă spun toate aceste lucruri din compasiune și empatie și pentru că știu că singură nu pot răzbi. Aici, în planul terestru, sunt și eu vulnerabilă ca și voi și vă înțeleg tuturor durerile și provocările.
Saturn în pești va zgudui. Saturn în pești ne va învăța ce este pentru noi și ce nu. Saturn în pești va zidi potecile, drumurile, căile pe care noi vrem să mergem, care nu sunt pentru noi. Oameni la care ne gândim, dacă nu sunt pentru noi, nu vor mai exista în viața noastră și nu se vor mai întoarce. Dacă vor apărea provocări la nivel medical, va trebui să devenim conștienți de emoțiile noastre și de programele biologice pe care noi le avem. Nu știu câți dintre voi știu despre noua medicină germanică. Foarte mulți din medicina alopată o bagatelizează, dar noi am uitat că înainte de 1900 medicina se practica la nivel holistic. Am uitat. Mulți dintre noi nu știm, ignorăm aspecte profunde și importante, dar veți vedea că de îndată ce retrogradează pe 2 iulie Neptun, în semnul pe care îl și guvernează în pești, vom avea acces la aceste informații mai subtile. Vom avea alegeri foarte importante de făcut. Până prin noiembrie-decembrie, ce vrem să facem cu viețile noastre? 28, am spus, este numărul prosperității, al abundenței. Mulți oameni de succes din lume l-au folosit pentru înființare de firme, pentru a iniția proiecte noi și așa mai departe. Avem judecata, da, care ne spune trezire, conștientizare, înțelepciune și 8, sau puterea, anul în care suntem, când vedem câte lucruri se întâmplă în jurul nostru și câte mai urmează să fie încă dezvăluite. Ce ne spune ziua? Vă urez tuturor să aveți o zi minunată și, dacă îmi permite timpul, revin și cu informații despre Saturn în perioada de retrogradare, așa mai detaliat. Comunicare intuitivă, detalii, informații, răspunsuri la provocările și problemele noastre. La nivel de relații, puteți transmite mesaje prin acest plan subtil, telepatic, oamenilor la care vă gândiți, pentru că acestea vor fi recepționate. Poate nu ad literam, cu subiect și predicat. Va fi vorba despre o senzație pe piele. Nu știu dacă vă amintiți, într-una dintre citirile din această săptămână, emisiuni, am spus ceva de genul să lăsăm vântul să ne mângâie pielea sau vom simți vântul pe piele. Mare mi-a fost surpriza când aseară, în timp ce mă întorceam de la plimbare cu fetița mea, mi-a spus: mami, ce frumos este afară, simți cum vântul ne mângâie pielea? Am făcut ochii mari și mi-am adus aminte. Imaginați-vă că nu are de unde să capteze ea așa emoții. Avem aici Ganesha. Dăm la o parte din calea noastră obstacolele, avem parte de ghidare și protecție. Sufletul nostru dă la o parte din calea noastră, încearcă să ne elibereze calea pentru ca noi să ajungem la acest nivel de totalitate, de împlinire. Practic asta înseamnă de desăvârșire, să fim mulțumiți, recunoscători, liniștiți, sănătoși și așa mai departe. Uite cum putem primi mesaje. Sufletul meu vorbește cu sufletul tău. Și avem numerele 43 și 31. O întorsătură de situație. Este ca și când poți accesa prin capacitatea ta extrasenzorială pe care o ai și nu știi, informațiile, răspunsurile, vindecarea de care ai nevoie. Și aici avem o pierdere, doliu, tristețe, regret și resuscitare, regenerare. Te ajută sufletul tău, te ajută energia, eul tău supraconștient, capacitatea ta extrasenzorială, așa cum am spus, să treci peste niște provocări și să nu te îndoiești de tine. Avem aici culoarea roșu, un soare roșu, și anume magnetismul din natură, din lume, din planul acesta terestru. Cu cât ai vibrația mai jos, cu cât te gândești mai mult la ceea ce nu a funcționat, cu atât vei atrage mai mult ceea ce nu funcționează. Vieți anterioare. Ne reunim cu cei apropiați nouă, cu cei pe care îi iubim, de fiecare dată în altă viață.
din nou și din nou și din nou, cu anumite sensuri și scopuri. Iar aici scopul întâlnirii dintre voi și anumiți oameni cu care fie aveți parte de povești frumoase de viață sau de povești neplăcute de viață, este acela de a evolua. Unii dintre oamenii pe care îi avem în viețile noastre sunt veniți ca aliați, în sensul că ne pot ajuta, alții sunt veniți ca aliați, în sensul că ne reactivează și ne încurcă într-o oarecare măsură viețile pentru ca noi să ajungem la acest nivel de totalitate, să fim întregi, să nu mai existe nimic care să ne supere. Mai ușor de spus decât de făcut, dar nu imposibil, pentru că de aceea există informația. Ia să vedem ce ne spune această pierdere. Poate ați pierdut recent pe cineva, definitiv, din planul fizic. Și acum sufletul vă ajută să vă vindecați durerea, să înțelegeți schema mai profundă a vieții, exact cum spun de fiecare dată. Puteți comunica cu oamenii care sunt trecuți în planul celălalt care nu este fizic. Uite, reuniune. O reuniune și are legătură cu numărul 27. De ce v-am reamintit de ziua de ieri? Pentru că aceste două chei lucrează în tandem, 27 și 28. Una închide, una deschide. Este practic, dacă le adunăm, 9 cu 1 și 1 cu 9. 9, 1, 1, 9. Când sunăm la 911 în țara care are 01 la cod? Păi când avem o provocare, o durere. Deci, avem un semnal, o sirenă care ne spune că trebuie să ne vindecăm, că suntem ajutați să ne vindecăm, suntem ajutați să ne facem bine într-un anume domeniu din viața noastră sau pe toate planurile. Aici avem o încheiere, se poate concretiza ceva, putem afla ceva. Această concluzie ne ajută de acum înainte să ne desfășurăm viețile diferit. În față acum cu un fapt împlinit, cu o alegere, ceva nu mai suportă amânare. Se întâmplă ceva care nu mai poate fi schimbat. Și această acceptare este cheia pentru următorul pas. Aici unii dintre voi trebuie să acceptați ceva. Ceva se închide și este timpul să o luați de la început. Și dacă este greu, facem un pas înapoi, contemplăm pentru a putea face un pas înainte. Avem 10 de bâte, asul de spade, eremitul, împărăteasa, 7 de monede și înaltul preot. La nivel general, ca zi, această zi 28 îți poate aduce, exact cum am spus, o concluzie sau un gând, o hotărâre importantă, să spui până aici, ok, am înțeles, nu mă simt bine, am provocări la nivel financiar sau se întâmplă ceva, stop, stop, aceasta este revelația, ce am de făcut acum? Și rezultatul, soluția pentru această provocare este să te gândești bine, realist, înțelept, matur la ceea ce se întâmplă în viața ta pentru a o putea lua de la început. Pentru că aici ți se spune, poți să o iei de la început, însă dacă nu ești atent, vei repeta același scenariu. Doar că situația va părea puțin diferită. Cum reușești să traversezi această situație? Ce îți spune această zi? 1. 2 plus 8 egal 1. Inițiativă, energie masculină. Poate ai de-a face cu cineva care este o energie masculină. Însă este o energie masculină dezechilibrată. În sensul că nu este tocmai aliniată această persoană la ceea ce înseamnă energie masculină. Sau poate tu ai o provocare cu energia masculină. Ori ești doamnă și te regăsești foarte mult în energia masculină și ar trebui să ai grijă de tine, să-ți nutrești corpul, sufletul și așa mai departe. Ori este nevoie să intri în energie masculină pentru a face niște lucruri și apoi te retragi în energie feminină. Revelații
concluzii, răspunsuri pe care le primești acum, care te ajută să îți dai seama în ce investești, ce este stabil pentru tine, ce contează cu adevărat în această viață. De ce? Pentru că nu mai este timp de pierdut. Aici nu ghicim, aici lucrăm cu subconștientul, aici decodificăm energia din mentalul colectiv, cel puțin pe cea a egregorului nostru. Dacă nu rezonați cu mesajele, poate suntem pe frecvențe diferite. La nivel de relații, depășiți unii dintre voi o provocare. În sfârșit puteți comunica mai limpede și mai ușor. Se lasă în urmă acest regret. Se întâmplă ca aici doi oameni să stea față în față și să ajungă la aceeași concluzie. Și este o concluzie care funcționează de ambele părți. În ce investim timp? Uite, suntem bine dacă suntem în relații deja formate sau poate aici sunt întrebări dacă mai merită să continuăm pentru că avem o istorie împreună sau poate fi vorba despre faptul că dacă sunteți acum proaspăt căsătoriți și vă doriți un copil, tot încercați și în sfârșit uite că puteți primi o veste bună, poate veni pe lume un copil, poate veni pe lume inclusiv un nepot sau o nepoată, desigur, vorbesc la nivel general. Poate fi vorba aici, dacă sunteți în relații deja formate, despre niște aranjamente pe care le-ați făcut, despre o pierdere pe care voi ca și cuplu ați suferit-o, poate fi la nivel financiar sau despre supraviețuire, despre calcule la nivel de plan financiar pe care le faceți și vreți să știți cum să rezolvați niște chestiuni importante pentru voi. Împărăteasa spune că, uite, puteți atrage magnetic în viața voastră acum sumele de bani de care aveți nevoie și că puteți atrage fix atât cât credeți. Bun, dacă sunteți persoane singure, puteți cunoaște pe cineva și această persoană s-ar putea să aibă haine de stat sau să fie foarte misterioasă sau să fie cineva care are legătură cu o funcție publică, lucrează în domeniul public, să spunem, pentru că sunt o grămadă de astfel de joburi. Ceva ce ține de lucru cu clienții, poate fi. Sau poate fi ceva ce are legătură cu medicina. Desigur că nu ne rezumăm doar la asta, dar sunt niște indicii mai aproape de acest potențial. Poate fi vorba, tot dacă sunteți singuri, despre faptul că în sfârșit după mult timp vă caută cineva, vă scrie cineva și vine ca o surpriză această veste, această întâmplare, pentru că voi nu vă așteptați. Dacă sunteți în perioadele de separare, aici energia vă spune că există o probabilitate foarte mare să se ridice dintre voi și persoanele de care v-ați despărțit provocările sau piedicile, să ajungeți să puteți discuta. Dar în funcție de vibrația voastră, de karma pe care o aveți împreună, ce ați zis, ce ați făcut, ce au spus, ce au făcut, veți putea trage o concluzie sau acum se va înnoda o nouă linie temporală, o nouă direcție care cam așa va rămâne, cel puțin pentru o perioadă de timp și acest lucru ar trebui să vă dea puțin de gândit, pentru că unora dintre voi vi se spune te-ai luptat aici, te-ai consumat, te poți îmbolnăvi. Mai vrei asta? Pentru că, uite, te simțeai singur și cumva trebuie să-ți dai seama de aceste lucruri. Sau poate fi vorba despre faptul că acest 10 de bâte înseamnă mediul exterior, provocări pe care le-ați avut acolo în cuplu și cumva în permanență au existat piedici care nu vă lăsau să ajungeți la armonie, să fiți o relație stabilă. Poate fi vorba despre faptul că aici mai existau între voi terțe persoane și postura în care vă regăseați voi era aceasta a eremitului, nu știa nimeni de voi, tot soiul de situații unde acum trebuie să aveți mintea limpede și să le înțelegeți. Pentru că așa se ridică din calea voastră obstacolele, așa vă puteți vindeca. La nivel de plan material, aveți o informație, obțineți o soluție, rezolvați ceva după lungi căutări. Poate fi aici ceva ce are legătură cu un cabinet de avocatură, cu un birou notarial,
cu ceva legat de contabilitate, cu ceva legat de sistemul medical, de vânzări, de Mercur și de ce guvernează el, transporturi și așa mai departe. Și poate apărea o șansă, uite, pot veni niște bani. S-ar putea unii dintre voi să fie avut o pierdere la nivel financiar sau să fie nevoie să achitați niște taxe, niște impozite. Sunt ceva aici, chestiuni legale, documente care pot apărea în discuția voastră astăzi. Poate fi vorba despre interviuri la care mergeți și să știți că veți fi, metaforic vorbind, puși sub lupă, dar atitudinea voastră, postura voastră va schimba totul. Cumva veți ajunge pe listele scurte ale angajatorilor și s-ar putea să încheiați contracte de muncă noi, unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, să știți că aici pot fi bonusuri, iar pentru alții dintre voi, realmente măriri. Măririle, dacă vă gândiți astăzi la ceva, o reușită și știți că sunt pe punctul de a se întâmpla, se pot concretiza undeva pe la sfârșitul lui iulie, cel mai sigur, pentru că aceasta este cartea Fecioarei și Mercur va intra atunci în Fecioară la sfârșit de iulie și apoi va face un pas înapoi în august și va retrograda în Leu. Deci, Mercur aici în Fecioară vă poate aduce bani, plus că și Venus va intra în Leu și atunci va avea foarte mare putere de manifestare și de atracție, întrucât Leul înseamnă aur, strălucire. Ce strălucește? Ce este aur? Moneda, bunăstarea. La nivel medical, aici s-ar putea să fie oboseală sau să fie lucruri care se întâmplă în planul acesta subtil, care ar trebui să ne dea de gândit, uite, mai ales pe parcursul nopții, când ar trebui, înainte de culcare, de fiecare dată, să vă faceți o protecție. Ce înseamnă protecție? Mă bag în pat și fac așa mici afirmații în gând sau tare. Sunt protejat. Aici doar eu stau în acest moment, fără vibrație joasă. Orice s-ar întâmpla în jurul meu, eu sunt de neatins. O reuniune este aici posibilă. Poate fi vorba despre o reușită medicală, despre o programare pe care o aveți la doctor, din cauza unei afecțiuni care aparține neamului, care a venit pe linie energetică sau prin acest context al familiei și uite că puteți fi mai stabili, lucrurile se pot îmbunătăți. Sau ar trebui unii dintre voi să nu depuneți efort fizic, ar trebui să fiți atenți la acest efort fizic. Aici, cartea aceasta a Fecioarei spune că trebuie să fii atent în permanență în ce îți investești energia. Energia înseamnă gând și emoție deopotrivă. 10 de bâte. Aici, la relații, e o pasiune mistuitoare. De genul de te-aș prinde ce ți-aș face. Vreau să te țin în brațe, nu mai pot fără tine. Persoana asta e detașată. Are o singură bâtă în mână, vedeți? Face cam ce vrea. Să vedem. 5 de monede. Este o stare de neputință, vedeți? 5 și 5. 5 și 5, ăsta înseamnă tot 1. Înseamnă dublă confirmare că trebuie să schimbi ceva, că ceva se transformă, cu sau fără voia ta, în viața ta. Și dacă nu devii conștient, s-ar putea să te surprindă viața. Dacă devii conștient, o poți surprinde tu pe ea. Asul de spade aduce nebunul. Fie unii dintre voi veți lua o hotărâre să ștergeți cu buretele tot ce a însemnat înainte rău, provocare și să o luați de la început, fie vă puteți împăca cu fostul, cu fosta, fie alții dintre voi veți spune gata, până aici merg pe alt drum. La nivel de plan financiar, s-ar putea unii dintre voi să vă găsiți alte locuri de muncă, pentru că aici ați fost prost remunerați. Pajul de bâte. Există aici cineva care chiar dacă tace, pune la cale ceva. Poate fi vorba despre faptul că stați unii dintre voi cu sufletul la gură, cu gândul la copiii voștri, dacă aveți. Regina de spade. Evoluați de la regina de spade la împărăteasa. Pe semne că aici ar putea să existe, vedeți, asul de spade, este ridicat de energia feminină. Fie trebuie să intrați în energie feminină, în zona aceasta a empatiei, a altruismului,
Fie este vorba de faptul că cineva vă ajută aici și voi singuri va trebui să faceți niște drumuri, să inițiați niște proiecte, niște acțiuni, singuri fără ajutor, pentru că aveți această capacitate să o faceți și nu sunteți neputincioși. Poate fi vorba despre niște studii. Alții dintre voi s-ar putea să luați niște decizii, să vă separați sau există, dacă deja există în cuplurile voastre decizia sau gândul, discuția despre divorț, se cam poate să ajungă acolo discuția. Uite, 10 de cupe. Dar ziua aduce, să știți, rafinament și împlinire. Și regele de monede. Avem la nivel de relație o dinamică de genul o a treia persoană, se vede că o a treia persoană s-ar putea să vreți să divorțați pentru că este sub demnitatea voastră să rămâneți într-o relație unde nu sunteți voi prioritatea. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie în sfârșit gândesc rațional ce am de făcut și uite că această zi îți aduce o sclipire de geniu, îți aduce capacitatea să iei o hotărâre care te ajută foarte mult, să inițiezi ceva. Altora dintre voi vă oferă cineva ajutorul, vedeți? Și acest ajutor de care aveți nevoie în orice chestie măruntă pe care voi o faceți astăzi, ajutorul acesta din partea cuiva va aduce o bucurie mare în suflet și bucuria aceasta vă ajută pe voi, fără să vă dați seama, în planul acesta eteric, să vă restaurați încrederea în lume, în umanitate, în faptul că puteți realiza ceva ce înainte credeați că este de nerealizat și de neconceput. Cineva este timid sau nu are curaj pentru că voi sunteți mai puternici. Alții dintre voi s-ar putea să aveți aici pe urmele voastre, metaforic vorbind, pe cineva care vă regretă, dar care are de asemenea o familie și cu toate astea se gândește la voi. Este într-un alt loc, într-o altă casă, dar în sufletul acestei persoane voi sunteți cea mai bună potrivire pe care, din punctul lor de vedere, au avut-o cu cineva vreodată. La nivel de sănătate, veți vedea că după ceva timp începe să vă simțiți din ce în ce mai bine și poate nu aveți voi 100% încredere că vă puteți însănătoși așa de pe zi pe alta, dar cu toate astea, dacă aveți grijă de voi și de sănătatea voastră și începeți să cercetați necunoscutul, lucruri pe care înainte nu le știați, s-ar putea să ajungeți să vă restaurați sănătatea cât de cât sau din ce în ce mai mult. Drăguță tare ziua! Mesajul. Nebunul aduce decizii, nebunul aduce comunicare, se transformă comunicarea asta de la visare la faptă, vă caută cineva. Așa, dintr-o dată pe nepusă masă, uite, avem ora 10 și 10 sau avem ora 2 fără 10. Aici vine mesajul acesta atunci când voi cumva sunteți prinși în rutina voastră, în alte lucruri, în viețile voastre și nu vă așteptați. Deci aici sunt îngrijorările zilnice, dar este cu numărul 14 această arcană. Adică fac treburile mele administrative, văd de viața mea și uite, mă surprinde un mesaj. Îndrăgostiții. Pot fi vești despre locul de muncă, la locul de muncă sau pur și simplu de la cineva drag. O persoană iubită sau cineva drag. Aflați ceva aici, un adevăr astăzi, iese la suprafață ceva. Și uite că ne apare din nou ideea aceasta a împărătesei. Creșteți cumva, vă cresc veniturile, vă simțiți mai bine la nivel de sănătate sau sunteți mai înțelepți astăzi. Poate fi vorba despre o veste bună care are legătură cu sănătatea unei energii feminine sau dacă voi sunteți aceasta, chiar dacă nu mai sperați să întâlniți pe cineva, uite că se poate. Aici este o formă de respect, cineva vă validează, cineva vă respectă astăzi. Poate veni din urmă, poate veni acum o soluție mult așteptată, un mesaj mult așteptat care vă surprinde. Poate fi vorba despre ceva ce are legătură cu ai voștri copii, sunteți entuziasmați sau nerăbdători să aflați o veste care îi privește pe ei în mod direct. Banii, planul financiar, buget. Uite, se umple lingura, vedeți?
vin niște bani, exact cum am zis. Mulți, puțini, vin niște bani. Vă ies niște calcule așa. Iar aici, în zona relațiilor, este reconciliere, din nou reuniune. Poate fi reconciliere ad literam sau poate fi vorba strict despre o întâlnire în care să vă dați seama sau să discutați, să vedeți dacă se mai poate face ceva, dacă vă mai doriți reciproc, foarte important, sau este vorba despre faptul că te reconciliezi tu cu sufletul tău și accepti o situație care îți aduce un alt suflet pereche alături. Talismanele. Mici bucurii care îți schimbă astăzi ziua. Avem 9 și 12 sau 21 și 12, o situație în oglindă. Te întâlnești cu șansa, știi? Rezolvi ceva astăzi, la oră fixă, sau pur și simplu este vorba despre cum privești tu viața. Din ce unghi te uiți la anumite lucruri. Serotonina, ai o bucurie astăzi. Uite, o bucurie, ceva frumos se întâmplă pentru tine. Aici avem spânzuratul, să te bucuri de ceva sau nu te teme că locul tău este deja rezervat. Poate fi vorba și despre faptul că te luminezi. Avem asul de spade aici, înțelegi ceva. Accepți o situație. Alții dintre voi poate aveți de făcut niște reparații prin casă, iar altora dintre voi vă vin niște vești, dar de la depărtare, din alt oraș posibil. Uite, unii dintre voi mergeți undeva, la un eveniment mare. Mai poate fi vorba despre faptul că este o instituție unde rezolvați ceva. Trebuie să rezolvați ceva. Descurcați o situație încălcită. Aici avem un ananas și aici avem regenerare. Vorbim despre enzime, despre digestie. La alergii, la histamină, să fiți atenți. Histamina face multe lucruri. Nu știu, să verificați eventual lista alimentelor care liberează histamină. Dragostea dintre mamă și copii. Aveți o bucurie care are legătură cu copiii voștri. Zâna măseluță. Dinți. Dinții au legătură cu Saturn. Reușiți ceva. Veți scăpa dintr-un blocaj. Sau vin pe lume nepoți. Nepoții voștri vă fac o bucurie. Sunteți bucuroși datorită nepoților. Ceva. E ceva frumos. Vă faceți bagajele pentru concediu, unii dintre voi. Uite, intuiția. Folosiți-vă intuiția înainte de toate. Vocea aceasta interioară vorbește, noi nu ascultăm. Nu te da bătut. Pentru simplu fapt că ai tot luptat, ai tot făcut niște chestii, acum vei înțelege și vei concretiza ceva important. Avem delfini, 2 suflete pereche sau 2 oameni aliați, tu și cineva care îți oferă o mână de ajutor. Uite, ai un protector aici și pe talismanul acesta scrie: ai protecție. Cineva veghează asupra ta. Poate fi din acest plan, poate fi din planul eteric. Cineva cu care tu ai o istorie. Aici este vorba despre niște animale de companie, aveți grijă de ele, vă ocupați, adoptați, sunteți iubitori de animale de companie. Încrederea că suntem bine, încrederea că cineva mi este loial, încrederea că cineva mă sprijină și mi este aproape. Iar la inițiale avem P, T, G, Z și Q. Țineți ceva. Ce e în mână nu-i minciună, exact așa. Lămuriți într-o privință anume și vedeți clar, măi, ce am avut și ce am pierdut. Puteți face ceva anume, vă puteți odihni unii dintre voi. Uite, o celulă ou zigot, ceva se naște sau cineva. Felicitări dacă sunteți în așa postură. Pe unii dintre voi vă văd umblând așa la niște programe pe laptop, pe calculator, căutați niște lucruri, vă uitați la niște indici, la niște date. Da, este timpul pentru făcut calcule. Este fix un moment în care dacă nu preiei frâul de la car, s-ar putea să pici din el și să rămâi fără șansă. Asta este șansa să faci o schimbare în viața ta. Indiferent de ceea ce se petrece în viața ta, acum este șansa.
pentru noi, voi, pentru toți. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți o zi minunată și să ne reauzim cu drag. Încerc să revin cu o emisiune despre Saturn și voi începe să postez încet, așa, și zodiile în funcție de timpul pe care l-am să le filmez. Vă îmbrățișez, să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți. Pa, pa!